Adi? Alisa? Hai să vadă de cum citește fetița. Cum citește fetița? Cum citește fetița din ziar? Arată la tati cum citește din ziar fetița. Arată la tati. Citește păiuțul tata. Citește, tăticule. Am o doarme, am înțeles. Ia, tăticule. Ții vai și acolo fetița. Ceva montează obișnuită, duce-mă, că adică nu pot să mă întorci ceva. Nu tu îmi spune că da.